sunt singură la școală. Asta se vede. Așa am pus băncile în școală altfel. Hai să vă vedem puțin clasa. Deci, eu sunt Olivia, putea să zic, acolo sunt niște desene de mari. Și acolo. Aici am putea să vă spun Biblia noastră. Asta am tabla. Aici este despre Alexandru Ioan Cuza și Carol I, la istorie. Așa, astea, virgula, sunt întrebării. Nu știu dacă se vede, anotimpurile. Da? Aici să fim civilizați, regulile clasă pe care noi nu le respectăm, tablourile de copiilor. Să vedem noi pe aici. Nu e, aici băncile, care duc mai de timp, planșele, acolo lucrurile copiilor, albele s-au pus pe hol, că niște felicitări de la ăia mari, care nu le-a pus, dar nu știu dacă se vede, nu le-a pus care ne-a deschis pentru că n-avem doamnă, dosarele noastre. Ce faceți, băieți? Eu uite ce-am făcut aia acolo. Mie-mi place tabloul ăla cu Paști Fericit. Nu se vede. Dar uite și tu cât de frumos e. Ia uite ce chestii de cuiling a făcut. Ia vedeți. Mi-a dat flori la fâșii de lei. Are de alea. Foarte tare. Prima. Ce faci, Mihai? Ia, stai. Ce faci acolo? Uite, îți plac? Da. Hopa! Asta e un mic vlog. Sara! A? Cred! Ai adus ouă și de alea? Albele scalde ouăle. Le-am făcut. Da. Abia aștept. Cam atât cu acest